Auzi, mă, prințesă, am și o întrebare la tine, că știu că mă urmărești, te uiți la telenovela care o zic eu, nu? În 2 ani jumate. M-ai sunat vreodată? Să-mi spui de fată ce are nevoie, să vorbim de fată. M-ai sunat să discutăm de situație, de ce trebuie să-mi dai, partea mea, un om sănătos la cap. Eu cred că asta ar face. De când m-ai dat afară, de când m-ai dat afară, nu de când am părăsit domiciliul. Știi ce ai zis. Am și dovezi. Eu n-am părăsit domiciliul. Sunt oameni care au văzut. Sunt oameni care știu că nu e așa, cum zici tu. Și sunt multe altele. În loc să stai, să vorbești cu mine, hai să vedem cum facem, hai să discutăm, nu? E și copilul meu, și copilul meu are nevoie din partea mea. După ce că m-ai distrus, m-ai alungat și m-ai aruncat ca pe un câine. Bă, exact ca pe un câine. Măi, și măcar stau și mă gândesc, ce naiba ți-am făcut, mă? Ce ți-am făcut? Da, am avut niște episoade care am băut, nu pot să zic că nu mint, recunosc. Dar la momentul acela, așa am crezut eu că e bine, să beau, ca să-mi treacă. Știi, dar nu e bine. Într-adevăr, nu e bine. Și pentru chestiile astea, eu mi-am cerut scuze. Și a fost și atunci, și după, și acum, pentru că am băut și că, că nu e bine să bei. Nu e o soluție. Dar nu am făcut ceva care să distrugă o familie. Nu. Am făcut tot posibilul. E lume, ți-am mai spus, care muncește de 30 de ani, muncește ca să-și plătească o casă sau eu știu eu să facă. Noi am făcut-o în 5-6 ani de zile. Bineînțeles că ai avut tu măta, a avut pământul, da, asta pot să recunosc. Dar ca casă, 80% eu am făcut-o. Nu știu, eu știu că tu ai vrea să mă bag sub mașină, în cutie, să-mi văd de treaba mea, să nu mai caut niciodată, doar să trimit bănuțul, nu? Cam asta ai vrea, nu? Dar avem un copil împreună. Avem un copil împreună. Am făcut o casă împreună. Am avut o viață împreună. M-ai lăsat cu toate datoriile. M-ai alungat ca pe un câine. M-ai dat în judecată. M-ai făcut de râs în tot satul ăla sau ce pe acolo, oraș, nu știu ce pe acolo. Peste tot, unde te-ai dus și unde te duci la ora actuală, mă caci. Crezi că nu știu că lași fata cu vrăjitoarea de măta și tu pleci prin Brașov? Băi, să știi că nu e ok. Să nu cumva să ne întâlnim. Eu știu eu, mai știi? Nu te văd cu handralău prin Brașov. Și fata mea să stea afară singură. Afară, la măta aia acolo. Să știi că nu-i normal. Măta aia are 73 de ani. Crapă ca mâine, cade din picioare. Treaba ta. Eu zic să te reglegi, să pui mâna să vorbești cu mine, să hotărâm cum facem, să-mi dai ce al meu, frumos, colo, cum fac doi oameni normal, nu ca tine. Și mai oprește-te să mă caci, că eu nu te cac. Ești narcisistă? Ești. Mi-ai făcut ce mi-ai făcut? Da. Am dovezi. Ce nu mi-ai făcut, mă?
Ce nu mi-ai făcut? Chiar așa am meritat, așa, atât de grav am făcut încât să mă arunci la gunoi așa? Păcat, mă, că avem un copil frumos. Avem o fetiță frumoasă și crezi că dacă te porți cum te porți cu ea și aplici glasul ăla al tău de vai, de o fată foarte, foarte mișto, crezi că te schimbă ceva? Nu te schimbă. Care te cunoaște cum e. Așa că mai bine ar fi să te oprești din ceea ce faci și să iei să discuți cu mine, să vorbim omenește despre situații.